Hei, salutare tuturor și ne-am găsit la un nou episod de Roblox. Momente amuzante în Roblox cu prietenii mei Neața. și cu frate sorobuță. Zi-mă Neața. ceva. Neața. Ce-au spus? Neața. Încă auziți ăla. Bă, m-am scufundat. Te-ai confundat? Flare. Hai, Cristi. Stai să Bă, iau nu bani. zice că merg cu 20 la oră. Așa. Cu cât mergi? Ah. Eu. Eu. What? Ce este? Nu. Ce fain a fost când am dat fail înainte, deci intri cu bar care vine și nu s-a întâmplat nimic, că dar voi picați pe jos, știi? Și aveam o barcă de aia de salvare în vârf. Cristi, du-te la și tu, prefatică pe tu. Pescuiesc, uite cum pescuiesc. What the fuck? Gata, pescuiesc. Dar du-te mai departe, du-te mai Da, departe. destul de departe, am trecut de... Du-te mai departe. Dar cât de departe? Mai aproape de tine. Cât de departe. Departe. Bine, destul? Departe. Destul, că s aproape la celălalt pol. Da, pe mijloc. Am văzut pe aici. Hai că pescuim. Stai ce? Hai, Miță, noi patrulăm. Văd un țigan acolo în Dar țară. cum de departe? Nu mă vezi așa de departe. Dum. Am prins 50 de pești. Încă 30. Cristi pescuiește elegant. Elegant. Cum ar fi iar eu să mă spar? Round. Nu. Ce faci, domnul polițist? Ai ce sparg? Hai! Ce bă? Nu cât prins la oră? Stai că zic, am 24 de milioane. 24. 24 de milioane. Dar nu te mai învârti! Nu! Tu cât crezi? Cât? 25, hai intră în mine. Bine, stai aici să mă întorc. Fac drifturi cu barca. Nu! Stai pe loc! Hai intră Ce în asta mine. galbenă, mă? Ai pluta mea! Hai că mă opresc, hai intră în mine. What? Ce Da? damage ai? Miro. Acum eu trebuie să te lovesc. Ba nu! Eu te lovesc pe tine! E dacă mi se întoarce. De ce te Mi-ți-o ieșit din barcă. mi se zboară? Ți-ai luat damage? Nu! Nicio! Fail! Hai, Cristi! Nu te mai învârti! Denia! What the fuck? Dacă... Nu nici nu mor. Acum are Dumnezeu pentru tine. Da, eu intru. E. Oh, oh, oh. Nici nu mi-ai luat damage. Nu ți-am luat. Nu, minor damage-ul ăsta mi l-am luat în bază. Când m-am dus cu Tu l-ai văzut pe asta? Bă! Bă, dar mori! Serios? Hai să-l călcăm pe Miță. Stai naiba pe loc. Nu te văd. Dar intră în mine, măcar. Încerc! Zici că am două buci în spate. În loc de motor. Două buci în loc de motor. Dar te mai... Nu, așa. Iar o picat Miță. Nu intră în mine. Wow! Am intrat prin tine, tu ai văzut? Da. Hai să-l călcăm pe Miță. Tu, nu. Pum. Cristi, vii cu o barcă mare. Știi că tu te spargi.
Dacă vin cu barca. Dar o să fie greu, că aici sunt barci mici. Serios. Dar de ce nu? De asta să intru eu. Da, hai să intru eu. Să moare. Serios? Da. Poate muri. Dacă ești nu de mergi de la apă. Să neacă, mă. Că nu știe să note. Nu știe să note. N-ai și tu o ba. Dar de ce nu se îmbâră? Ce facem eu, Miță? Bă, ce tare sare. Mă bate, bă, cât pare că barca ta nu mă sparge, dar stâlpul ăsta mă sparge. Hai să vedem. N-am pălit stâlpul. Așa de greu, oi. Hai, Cristi. Dar vreau să pălesc stâlpul ăla. Hai, Cristi. Ce? Hai, încă un pic. Încă? Ce? Cristi. Gata, pot să o lovesc aia. Cam aș pe tine. Mi-ai dereglat! Nu, mi-ai dereglat ăsta. Și era să pălesc stâlpul. Bă, mă mișcă. Hai, Cristi. Dă-l tâmpit, vreau să te pălesc. Nu, dar pălește pe mă, pe mine. Dar te-am pălit de multe. Niu. Wow. Cred că sunt prea rapide bărcile să se poată ciocni. Intru eu. No damage. Eu, hai cu barca mare, Cristi. Stai un pic, eu încerc să te... Wow. Stai că mici. S-a scufundat, dar Click to jump. Bun. La ce era? La port 10 era. Hai la port 10. La 2 cu A. Nu car ferry! What the... Click jump. What the fuck? Bă, eu mă duc cu car ferry. Cu aia. eu mă duc cu aia gigantică. Pe și eu. Eu la 10 ani. Du-te, Cristi. Ți-am lansat capul în spațiu. Ba nu. Nu e, ești bugat. Stai, gata. De ce nu poți să spawnezi? Oare pot să dau la barcă? Nu cred că fac. Și-am dat foc la cap. Bă! Ți-o bat în gât. Yes! Dar tu ai l-ai spawnat? Da! Cum? Eu l-am spawnat. Da. Bă, ce s-o zic? Minor de meni. Ce ai făcut, Cristi? Te-ai lovit? Da. Doamne, de ce? Ok, eu stau pe loc aici. Hai, Cristi. Să spawnezi și tu. Acum încheie. Și eu te aștept. Asta nu arată ca o parașută, dar e țeavă roșie. Lampă. Așa. Băi, deci eu pescuiesc din dita mai barca. Eu pescuiesc din dita mai barca. Hai, Cristi, să ne lovim. Hai, intră în mine. Nu intru în tine, intră tu în mine. Stai să întorc. Bă, ce-ai tu? Nu te mai băga. Hehe. Piccolo e cu jetul. Cu jet ski.
E că pot opri, nu? Știu, dar nu o să apuci, ca să mă întorc. Ba da. Intri ochii atunci. Intră. Stai. Ia. Și pe unde încerci să mergi? Poate. Vum. Oprește! Numele legii! Poate mă lovesc eu acum. Bagă viteză, deși eu nu văd. Bagă viteză, că mă învălc. Când ai văzut că m-am învârtit? Hai, pălește-l! Am vă prins. Mă dat te prind. Wow, ce lag am când se face dimineața. Te-am prins! Nu te-am prins. Ba, Nu, te-am nu, prins. nu. Ți-am... Oh! Te-ai dus? Oh, Cât ai? damage warning. Mie minor damage. Eu m-am blocat aici. Bravo! Că te-am blocat. Du-te, mă! Știu că nu te rup. Hai. Ioi, nu! Nu pot să Nu, întorc. nu împarc asta. Tu vrei. Capă cine poate. Să nu scufundă. Damage warning. E, ba nu. Cristian după mine. Bine, mult. Bă, mă scufund pe o parte. Cum? Cât tu stai pe o parte? Cristian după mine. Titanicul. Hai că am dat fondul ăla. Nu am văzut. Da, te văd. Vezi flerul. Da, dar foarte mic. Mă scufund pe o parte, Cristian, mai nu. Mu! Stai că mă lovesc și eu, poate. Nu! E Nu! mai mare, Cristian. Ai! Ai! Da. Scapă cine poate. Te duci, Cristian. Vin la tine. Sau? Nu, mi... Ba, Și gata parca. da. Hai că vin la tine. Nu veni la mine că eu mă scufund mai rapid. Asta e și faza. Ce faci, mă, plutești? Ești posedat. Bă, ce rapid sunt cuvânta ta. Bă! Hai în concurs, cine să-ți cuvântul mai repede. Hai, barca mea! Dar nu, Ah! barca mea. Dacă ar veni cineva acum. Bă, ce repede sub fundă ta. Hai, barca mea! Hai, caput! Ah! Hai, barca, caput! Hai, că ajungi! Renica. Eu pot să fac o parte. Eli, uite și tu cum se mișcă. Am ia pe lângă ta. Error. Hai că poți, barcă! Am ea. Eu stau pe scaun. Vreau și eu. Ei, bă, barcă de salvare, aruncați barca de salvare. N-am! Nu mai poate și de aici. Stai, uite. Toing. Băi, eu pot intra pe geam? Nu. Hai, barca mea! Am crezut că sunt scufundata mea. Bă, ce repede sunt scufundata ta! Ta, zic că e Titanic. Ei, bă, am o barcă de salvare. Ce are, mă, barca ta? Se bughează. Ia, bă, uite-te la barca ta. What? Titanicul! Care plutesc. Măcar plutim. Plutesc. Eu pescuiesc. Bă, tu mă pescuiești pe mine. Bă, eu pescuiesc barca. Și eu. Uite, și-mi tot eu tragem. Hai, Cristi, că o tragem. Bă, bă, Gata. bă! Mă cred că nu mai mă Pescuiesc pe Cristi. pescuiesc.
Bă, porca mea, tu vezi cum stă? LOL. Trebuie să vezi și repede să se scufunde acum. Acum uite-te la mea. Trebuie să vezi și repede să se scufunde acum a mea. Uite-te cum stă, e dreaptă. E pe partea de salvare. Nu lăsa să Eu scape. stau aici. Oh my god, cum stă barca. Unde-te la ta? Bine, mi-o fază. Bine, cam atât a fost și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, lăsați un like și ne vedem în următor. Ciao!